Ascultă Business On Air, program realizat de Constantin Rudnitschi și Daniel Pavel. Bună ziua, domnilor și domnilor! Bună ziua, spun și eu. Suntem alături de Rudi, ca de obicei, Business On Air. Dacă e joi, la RFI, Camerele de Comerț realizează o emisiune unde, iată, de data aceasta avem un oaspete care ne este foarte drag, pe 2-3 componente cel puțin, domnul Bruno Roș, care este directorul general Apanova Veolia și președintele Camerei de Comerț franceze pentru România, este din nou alături de noi. Bine ați revenit, domnule Roș, în studioul RFI. Bună ziua, bine v-am regăsit. Bonjour. Bonjour, exact. Să spunem lucrurilor pe nume la RFI. Puteți să le spuneți și dumneavoastră, dragi radioascultători, ca de obicei, la 021 318 4040. Vă așteptăm cu telefoane. Astăzi am intrat un picuț mai devreme, sper să nu vă surprindem, pentru că subiectul este extrem de generos și fluid, am spune. Discutăm despre un proiect extrem de vast, de anvergură, despre celebrul, are un nume de cod, și aici o să-l rog pe domnul Roș să ne explice, Caseta. Domnule Roș, despre ce proiect este vorba? La cassette, c'est quelque chose que tout le monde connaît pratiquement à Bucarest. Caseta este ceva ce aproape toată lumea cunoaște în București. Donc c'est le gros collecteur, le gros tunnel qui est sous la Dâmbovița, qui collecte toutes les eaux usées de Bucarest. Este marele canal colector care se află sub Dâmbovița și care colectează toate apele uzate din București. Et puis toute l'eau de Bucarest partait ensuite dans la Dâmbovița, puis après via l'Argeș, je crois, parce que ça se jette dans l'Argeș, après le Danube. Și înainte toate apele se vărsau în Dâmbovița, apoi în Argeș și la Marea cea Mare, cum spuneau voievozii cândva. Da. Et donc cette cassette posait des problèmes, ou on supposait qu'elle posait des problèmes, notamment des problèmes d'inondation dans la ville. Și exact această casetă s-a presupus că aducea problemele inundațiilor și canalizării din București. Comme, en plus, cet ouvrage, la cassette, n'était pas géré par Apanova, mais par Apele Romane. Această lucrare, numită casetă, nu era gestionată de către Apanova, ci de către Apele Române. Dans le passé, on n'avait aucune obligation, ni aucune... légalement, on n'avait aucun droit de regarder ce qui se passait dans la cassette. Și cum acest lucru nu intra în responsabilitățile Apei Nova, nu trebuia să vedem ce se întâmplă cu această casetă. Le problème, c'est que la municipalité de Bucarest avait le projet de la première phase de la station d'épuration. Problema este că primăria municipiului București avea în responsabilitate prima fază a acestui proiect, que Apanova allait gérer. Și pe care Apanova urma să îl gestioneze. Apanova a géré le réseau de collecte des eaux usées de la ville de Bucarest. Apanova a gestionat colectarea apelor uzate din București. Et au milieu, vous aviez ce gros collecteur, și la mijloc aveți acest mare colector, qui était géré par un organisme de l'État roumain, care era gestionat de către un organism aparținând statului român. Sună foarte românește. E o arhitectură tipic românească de lucru. Da, așteptăm să vedem că o rezolvare s-a produs. Oui, je crois que c'est le seul ouvrage au monde qui existe comme ça. Cred că este singura lucrare din lume care exista sub această formă, proiectată sub această formă. Qui, d'un point de vue technique, est absurde. Și care, din punct de vedere tehnic, este absurd. Parce que vous allez construire un collecteur dans le lit d'une rivière. Pentru că urmează să construiți un colector în patul unui râu. Donc, pe matca, pe Albia. Da. Techniquement, c'est quelque chose qui est pas pensable. Tehnic este un lucru care e de negândit. Mais comme en Roumanie tout est possible. Dar cum în România totul este posibil, a fost efectuat așa. Să spunem că a fost făcut în anii 80, dacă mi-aduc bine aminte. Oui, c'était pendant la période du communisme, oui, c'était dans les années 80, mais avant la Révolution, bien avant. În perioada anilor 1980, într-adevăr, în perioada comunistă, înainte de Revoluție, desigur. Comme Apanova avait constaté, avec la mairie, puisqu'on travaillait en partenariat avec la mairie, on avait constaté
qu'il y avait de plus en plus souvent des phénomènes d'inondation dans la ville. Împreună cu primăria municipiului București, Apa Nova a constatat, și bineînțeles nu era foarte greu, că existau multe fenomene de inundație în București. Il y a des endroits de Bucarest où il y a des inondations parce qu'il n'y a pas de réseau d'assainissement. Există inundații în București pentru că nu există rețele de canalizare. Mais ça, c'est pas dû à la cassette. Dar asta nu sunt cauzate de casetă. Par contre, on s'est aperçu qu'entre Unirii et l'hôpital universitaire, Ne-am dat seama de asemenea că între Unirii și Spitalul Universitar on avait des zones d'inondation de plus en plus fréquentes. aveam zone de inundații din ce în ce mai frecvente. Alors pourquoi? Și de ce se întâmpla acest Ne lucru? țineți în tensiune. De ce se întâmplă? Caseta ce rol avea aici? Alors, Imediat. après, pourquoi on avait ces phénomènes d'inondation? De ce se producea acest fenomen de inundații? Premièrement, la ville de Bucarest s'est considérablement développée. În primul rând, orașul București s-a dezvoltat într-un mod absolut considerabil, important. Et les surfaces imperméabilisées se sont extrêmement développées. Iar suprafațele de impermeabilitate, de asemenea, s-au dezvoltat. Notamment l'asphaltage des rues. Și asfaltarea străzilor este o cauză majoră. Donc, vous avez, lorsqu'il pleut, Prin urmare, atunci când plouă, une accélération phénoménale aveți o accelerație fenomenală de la vitesse d'écoulement des eaux de pluie a vitezei de scurgere a apelor pluviale vers le réseau d'assainissement. spre rețelele de canalizare. Și asta e primul punct. Deuxième point, În al doilea rând, on s'est aperçu quand même depuis plusieurs années, ne-am dat seama de asemenea de mai mulți ani încoace, notamment pendant la période du printemps et de l'été, și mai ales în perioada primăverii și a verii, qu'on a souvent, ca adesea, fréquemment, des fortes pluies, des forts orages, avem ploi foarte puternice, furtuni de asemenea avec des foarte puternice, quantités d'eau très importantes, cu cantități de apă foarte importante dans un laps de temps très court. și într-o perioadă de timp extrem de scurtă. Donc on s'est dit, la cassette, c'est quand même le collecteur général, c'est lui qui reçoit tout. Așa că ne-am spus, caseta este totuși colectorul general, Donc, el primește toate aceste ape. Il y a un problème dans son fonctionnement, il y a quelque chose qui va pas. Prin urmare, există o problemă în funcționarea acestuia. E ceva ce nu merge. Le problème, c'est que comme c'était pas notre char, dans notre périmètre, Dar nu era în perimetrul Apa Nova. Apele Romane n'avait pas eu les moyens de faire les investigations dans la cassette. Apele române nu aveau mijloacele financiare să facă investigații în Donc casetă. pendant 30 ans, personne n'a su ce qui se passait à l'intérieur de la cassette. Ceea ce a dus ca timp de 30 de ani nimeni să nu poată să afle ceea ce se întâmplă în interiorul acestei casete. En 2009, la În municipalité 2009. de Bucarest et Apa Nova ont décidé de renégocier le contrat de concession. În 2009, Apa Nova împreună cu primăria municipiului București au decis să renegocieze contractul de concesiune. Un des thèmes principaux de la renégociation Și unul din punctele principale ale renegocierii était lutte contre les inondations. era lupta împotriva inundațiilor. On a dit, OK, pas de problème. Și s-a spus ok, am spus ok, nicio problemă. Par contre, il faut qu'on ait la possibilité de travailler dans la cassette, de voir ce qu'il y a exactement dans la cassette. Dar pentru a îndeplini acest lucru, trebuie să avem posibilitatea să vedem ce se întâmplă în casetă ca să acționăm. Donc Apa Nova a décidé, a proposé à la mairie qui l'a accepté, Deci Apa Nova a decis, a propus mai întâi primăriei l'exploration intégrale de la cassette. să se ocupe de explorarea integrală a casetei. Să mai spunem doar, să reamintim ascultătorii noștri, de vorbim despre o casetă. Caseta, de fapt, este tunelul, dacă îl pun numai așa, care este pe sub... Este Dâmbovița sub cea la adevărată. Este Dâmbovița adevărată, din pe care părinții noștri și-o aduc aminte. Continuați-vă ideea. Voilà, Exact. donc sous la rivière qui traverse Bucarest, sous le canal béton sous Bucarest, il y a un tunnel, puisque c'est une dimension d'un tunnel assez énorme. Vous avez ce tunnel sur 17 km, 17. Deci voilà, sub depuis la Dâmbovița. Coulmorie jusqu'à Glina. Deci sub Dâmbovița, între lacul Morii până la Glina, pe întreg parcursul Dâmboviței, se află această casetă, adică acest tunel, pentru că De proporții pentru considerabile. de proporții considerabile. C'est énorme. Uriaș, enorm. Avec bien sûr l'accord de la municipalité de Bucarest, avec l'accord d'Apele Romane, Cu acordul primăriei și al apelor române, nous avons fait l'exploration intégrale de la cassette. am făcut explorarea integrală a casetei. Aici sunt și eu curios ca jurnalist. Cum ați făcut-o? Eh bien,
Ce mijloace? Nous Cu avons. scafandrii? Alors, on n'avait pas de compétences à Bucarest à cette époque-là. În București, în acea perioadă, nu aveam aceste competențe. Nos collègues de Hongrie, de Budapest, qui ont une grande expérience en assainissement, avaient cette compétence, le matériel et les hommes pour le faire. Colegii noștri din Budapesta însă aveau aceste competențe și oamenii și mijloacele pentru a face această analiză și explorare. Pendant 6 mois, așa că timp de 6 luni, une équipe de Budapest o echipă din a marché alors avec scaphandre, équipement de détection de gaz, lampes, etc. O echipă întreagă de la Budapesta, dotată cu echipament de scafandri, cu lămpi, cu... Și de filmat, domnule Roș. Et materiel pour filmer. Oui. Asta vreau să spun. Era și un material pentru un documentar. Poate un Discovery sau poate un... Da. Pour Canal D. Puisque c'est l'assainissement, Canal D. Poate pentru Canal D, pentru că e vorba de canalizare. Oui, donc on a bien évidemment on a, je crois, plus de 200 heures de film. Avem, credem, mai mult de 200 de ore de film, de material filmat. Parce qu'après, une fois qu'on a eu fait l'exploration, il a fallu analyser tout ce que l'on avait vu. De ce? Pentru că după ce s-a făcut explorarea, trebuia să analizăm... Metru par metru. Să analizăm metru cu metru tot ceea ce s-a văzut timp de, pe o distanță de 17 km. Deci mai facem o paranteză, la un moment dat va trebui să faceți un documentar pe această chestiune și să-l transmiteți la o televiziune din România. Oui, pourquoi pas, c'est une excellente idée. Oui. Este o idee excelentă, de ce nu? Une fois qu'on a eu fait ce dépouillement de toutes ces informations, en termes informatiques, c'était plus de 200 gigaoctets d'informations stockées. Deci mai multe 200 de gigaoctați au fost... E o cantitate uriașă de date. Donc une fois qu'on a eu dépouillé toutes ces informations. Deci în momentul în care asta era cantitatea, momentul în care am strâns-o pe toate, de la toate on avait des idées de pourquoi ça fonctionnait pas, quels étaient les problèmes qui pouvaient générer justement ces inondations. Și aveam informațiile care ne duceau la concluziile care determinau inundații. On a fait un modèle mathématique hydraulique. Deci, un model matematic hidraulic. Où on a reporté toutes les observations qu'on avait faites. On a modélisé tout ce que l'on avait vu dans la cassette. În care am comasat tot ceea ce am văzut pe filmele respective, tot ceea ce am văzut în casetă. Déjà, pour vérifier que les hypothèses qu'on avait sur les dysfonctionnements voyez bien par le modèle mathématique. Ipotezele pe care noi le aveam deja se vedeau deja bine în modelul matematic pe care ni-l creasem. Et deuxièmement, și în al doilea rând, que les solutions qu'on proposait, soluțiile pe care le propusesem pour améliorer le fonctionnement de la cassette, pentru a ameliora funcționarea casetei, se vérifiait bien par le modèle mathématique. Se verificau foarte bine prin acest model matematic. Cât a durat toată această... Alors, l'exploration a duré 6 mois. Explorarea a durat 6 luni. Et pratiquement 7 à 8 mois pour dépouiller toutes les informations, pour modéliser, voilà, pour dépouiller les informations, les modéliser et faire nos propositions. Și de în jur de 7-8 luni pentru a prelucra toate aceste date, a realiza anumite modele și a ne stabili un plan de acțiune. Prelucrarea științifică s-a făcut cu oameni din interiorul companiei sau ați ales un institut terț sau ca idee? Alors, tous les travaux d'exploration, tous les travaux de dépouillement des informations ont été faits par Veolia, donc Budapest et Bucarest. Toate aceste lucrări au fost făcute de colegii noștri de la Veolia Budapesta. Alors, ce qui est intéressant, c'est qu'un certain nombre de nos collègues de Budapest parlaient parfaitement roumain. Ceea ce este interesant că un anumit număr dintre colegii noștri de la Budapesta vorbeau perfect românește. L'inverse n'était pas vrai. Invers însă nu era adevărat. On s'est par contre adjoint l'aide d'un bureau d'études allemand. Am folosit de asemenea și un birou de studiu nemțesc de Munich, din München. Parce qu'ils avaient déjà travaillé sur la modélisation mathématique de gros collecteurs d'assainissement à Munich. Pentru că ei lucraseră deja asupra modelizării unui mare colector de canalizare în orașul München. Donc ça a permis de travailler beaucoup plus vite. Și asta permitea să se lucreze mult mai repede. Alors vous allez me dire qu'est-ce qu'on a trouvé dans la cassette. Și o să mă întrebați ce am găsit în casetă. Acolo ajungeam. Lăsați-ne să dăm niște pronosticuri mai înainte.
Da. Pești nu. Mai greu. Non. Alors, on n'a pas trouvé de poisson. Deci Tezaurul României On n'a pas pierdut. trouvé d'alligator. n-am găsit nici pești, nici aligatori. On n'a pas trouvé de bulldozer ou de camion, comme c'était la légende. Nici buldozere, nici camioane, așa cum era o legendă care... C'est pas une légende, mais ce qu'il faut savoir, c'est que Ceausescu avait décrété la fin des travaux. Ceaușescu decretase sfârșitul lucrărilor C'était pas fini du tout. și nu erau deloc Mais il avait terminate. décidé que c'était terminé, donc tout le monde lui a dit oui chef, c'est terminé. Dar el decretase că sunt terminate, așa că toată lumea îi Et spuseseră, tout le monde est da, parti. șeful, sunt Sunt terminate. terminate. Alors, qu'est-ce qu'on a trouvé? Deci ce am găsit? Alors déjà, on a trouvé 25 points de blocage majeurs, Am găsit 25 de puncte de blocaje majore. dont la plupart entre Hôpital Universitaire et Piazza Uniri. Și cele mai multe exact în zona pe care am amintit-o mai devreme, Piața Unirii și Spitalul Universitar. Parce que toutes les structures de coffrage Pentru că toate structurile de cofraj care s-au qui ont făcut, servi à la construction, care au servit construcției, notamment tous les pylônes qui servaient à soutenir les dalles de béton pour construire la cuve supérieure. adică toți stâlpii de susținere care serveau la construirea acestui tunel, Erau au în rămas continuare acolo. acolo. Erau Și-au În putrezit, probabil. À peu près 160. aproape 160. Et au cours des 30 années, Și de-a lungul celor 30 de ani, tous les déchets, toutes les saloperies toate qui deșeurile ont și transité dans la cassette gunoaiele care au tranzitat prin casetă se sont accumulés autour de ces piliers s-au acumulat în jurul acestor stâlpi et ont créé des blocages. și ele au provocat aceste blocaje. On a trouvé également des dépôts importants de béton, Am găsit de asemenea și foarte multe depuneri de beton, de sable, de nisip, du textile qui était enroulé autour des... materiale textile care erau înfășurate în jurul pilonilor, ce qui fait qu'à certains endroits, ceea ce face ca în anumite la locuri cassette a une réduction caseta să aibă o diminuare, o reducere, qui ne lui permet que de transiter 30% de son débit nominal. o diminuare a fluxului, care nu îi permite să lucreze decât la 30% din capacitate. Ce qui est énorme. Ceea ce este un procent mult prea mic pentru ceea ce a fost și este proiectată. Ensuite, qu'est-ce qu'on a découvert? Ce am descoperit? Alors, tous les gros collecteurs qui collectent l'eau usée de Bucarest sont connectés à la cassette. Toate canalele care comunică cu acest conector, deci toate canalele Sunt cuplate la casete, industriale, casnice, tehnice, pluviale. Exactement. Eh bien, 11, il y en a 34. Sunt 34 de astfel Sur ces 34 de gros canale. collecteurs, Pe toate aceste 34, 11 sont mal raccordés. 11 dintre aceste canale sunt prost racordate. C'est-à-dire que la connexion n'est pas finie Adică conexiunea nu este finalizată. et juste une toute petite partie des effluents collectés peuvent arriver dans la cassette. Și doar, asta înseamnă că doar o foarte mică parte din apele colectate reușesc să ajungă în casetă. Sper să vă aud acum și nostalgicii comunismului, sigur. Acum fac și o paranteză, pentru că cei care credeau că totul se făcea impecabil pe vremea aceea, că de acolo pleacă, nu? Până la urmă, problemele de astăzi. Oui, absolument. Bun, Da. să mergem mai departe. Absolument. Da, absolut. Troisième point, În al treilea rând, nous avons remarqué beaucoup d'infiltration d'eau parasite, am mai remarcat foarte multe infiltrații de ape Claire. parazite, de deux types. de două tipuri. Le premier, le plafond. În primul rând, pe tavan. Alors, faut rappeler à nos auditeurs que le plafond de la cassette, Trebuie să amintim ascultătorilor noștri că plafonul casetei, tavanul, c'est la Dâmbovița. Este de fapt Dâmbovița. Da. exact Matca Dâmbovița. actuală. Dâmbovița. Donc, vous avez des infiltrations à certains endroits importantes de l'eau de la Dâmbovița dans la cassette. Deci aveți infiltrații din apa Dâmboviței în casetă. Vous avez un deuxième type d'infiltration, le drainage de la nappe phréatique pour éviter que le métro soit inondé. Drenajul pânzei freatice pentru a evita inundarea metroului, de asemenea, este o cauză. Alors ce drainage, c'est de l'eau claire, c'est de l'eau de nappe. Această apă, acest drenaj este vorba de apă curată Normalement, il devait être rejeté dans la Dâmbovița. și această apă trebuia să fie vărsată în Dâmbovița. Comme vous disiez, on dit que les travaux sont bien faits, mais en fait, ils ne le sont pas.
Așa cum ați spus și dumneavoastră că lucrările s-ar fi crezut că sunt bine făcute, dar nu este acesta adevărul. Et en fait, les eaux de drainage vont dans la cassette. Apele de drenaj se duc în casetă, în loc să se ducă. Alors, quelle est la în conséquence? duburt. Deci care este consecința acestui Vous fapt? augmentez de façon artificielle et anormale les volumes qui vont arriver à la station d'épuration. 1. Se cresc în mod dramatic și anormal volumele de apă care se varsă care se duc în casetă și în stația de epurare. Deuxièmement, în al doilea rând, vous diluez la pollution. Vous diluez la concentration de la pollution à traiter. Se diluează concentrația substanțelor care trebuie tratate. Donc ça aussi, ça rend beaucoup plus difficile le traitement sur une station d'épuration. Și asta face ca tratarea apelor uzate pentru o astfel de stație să devină cu atât mai dificilă. Dernier point. Și în ultimul rând, on a découvert une chose extraordinaire. Am descoperit un lucru extraordinar. Las păstra la final acum să ne spuneți. Oui, que personne n'avait pu imaginer ou n'aurait pu imaginer. Un lucru extraordinar pe care nimeni n-ar fi putut să și-l imagineze. C'est que la cassette n'est pas terminée. Este că această casetă nu este terminată. Asta ne puteam imagina, stați liniștit. Nu, dar de ce manieră? Nu, eh bien, la cassette n'a pas d'exutoire direct vers la Dâmbovița. Caseta nu are un spațiu care să comunice direct cu Dâmbovița. Ça veut dire que la cassette aujourd'hui, je dirais dans quelques semaines, ça sera plus le cas. Mais la cassette jusqu'à aujourd'hui n'a que comme seul exutoire la station d'épuration de Glina. Adică caseta are ca singur loc de comunicare această stație de epurare Glina. Donc vous avez un mur. Adică aveți pur și simplu un perete. Et quand vous avez un grand courant qui arrive de la cassette. Și când aveți un mare curent care vine din casetă, ça tape contre le mur. Se lovește pur și simplu de acest perete. Et ça revient dans la cassette. Și se duce înapoi în casetă. Donc vous avez ce qu'on appelle un phénomène de flux et de reflux comme une marée, pareil. Deci aveți un fenomen asemănător de flux și reflux, ca o marée. Et vous n'avez pas possibilité quand il y a des grandes pluies d'évacuer directement dans la rivière. Și nu aveți posibilitatea în momentul în care se produc ploi mari să se evacueze în râu. Qu'est-ce que ça provoque également? Și ce provoacă acest aspect? Quand vous avez cette eau qui stagne dans la cassette, când aveți această apă care stagnează în casetă, la cassette se comporte comme un énorme décanteur. Caseta devine și se comportă ca un enorm decantor. Et l'eau commence à se traiter naturellement dans la cassette. Iar apa începe singură să se trateze în casetă. Ce qui est pas du tout bien. Ceea ce nu este deloc bine. Parce que vous avez des dégagements de gaz. Pentru că astfel se produc degajări de gaz. Qui peuvent endommager la structure de béton de la cassette. Care pot afecta structura de beton a casetei. Mais également vous avez de la sédimentation, donc des dépôts. Și în același timp se produce sedimentarea, depunerile. Da, vreau numai să vă spun despre ce discutăm. Este cred că o emisiune care nu s-a mai făcut în România. E și o premieră, informații în premieră. Este o excursie, să spunem, o cercetare a ceea ce se întâmplă sub Dâmbovița și invitatul nostru de astăzi este Bruno Roș, director general Apa Nova. A povestit până acum ce e acolo, ce au descoperit dânsii făcând aceste cercetări. Acum o să ne spună care sunt soluțiile. Alors, care sunt soluțiile? Alors, Apa Nova a proposé à la mairie de faire sur 2011-2013 les travaux de première urgence. Între 2011 și 2013, Apa Nova a propus primăriei să facă lucrările de urgență. Qui a accepté, bien sûr, la mairie a accepté. Și, desigur, primăria a acceptat această Donc, ces travaux de première urgence vont permettre de rendre sa capacité nominale de transit à la cassette. Aceste lucrări de primă urgență vor permite casetei să acționeze cât de cât acceptabil. Donc en 2011, qu'est-ce qu'on a fait? Ce am făcut deja în 2011? On a terminé la cassette. Am terminat caseta. C'est-à-dire qu'on a fait le canal de liaison entre la cassette et la Dâmbovița. Adică am făcut canalul de legătură între casetă și Dâmbovița. Pour éviter justement que tous ces phénomènes dont je vous ai parlé. Ca să evităm exact aceste fenomene despre care tocmai v-am vorbit. En 2012, on va débloquer la cassette. O să deblocăm caseta. C'est-à-dire qu'on va envoyer des plongeurs. Adică o să trimitem scafandrii qui vont découper toutes les pylônes, nettoyer tout ce qui est
au marteau-piqueur évacuer tous les dépôts de ciment. Care ori să degajeze toți acești piloni care erau obturați de diverse materiale. Acele puncte de blocare despre care vorbeați. Voilà, exactement. On va refaire les liaisons des 11 gros collecteurs avec la cassette pour pouvoir avaler tout ce qui arrive de Bucarest. O să refacem toate aceste legături dintre cele 11 colectoare care erau blocate și astfel caseta va putea primi acele ape uzate. On va nettoyer la cassette. O să curățăm caseta. Alors comment on va faire? Și cum o să facem acest lucru? Eh bien, vous avez une vanne. Aveți o vană au niveau de ce qu'on appelle la prise Ciorel. La nivelul a ceea ce se numește lacul Ciurel. Lacul Ciurel. Pratiquement en aval de lacul Mori. Practic în aval de lacul Mori. Vous pouvez ouvrir cette vanne. Vom deschide această vană et faire une chasse d'eau dans la cassette. Și o vom dirija spre casetă. Pour nettoyer. Pentru a curăța astfel. Pune și detergent? Non. Nu. C'est interdit. Asta e interzis. Bien évidemment, tous les dépôts qui vont se retrouver à l'exutoire. Desigur că toate depunerile care se vor găsi la ieșire, on va les draguer. O să le sustragem, o să le absorbim. Dragă. Voilà. Derniers travaux qui se feront en 2013. Ultimele lucrări care se vor face în 2013. C'est améliorer le fonctionnement de la cassette. Vor fi ameliorarea funcționării casetei. C'est ce que l'on appelle le projet de cassette intelligente. Adică ceea ce numim proiectul caseta inteligentă. Alors, il faut savoir que la cassette, c'est un tunnel qui est compartimenté en deux. Trebuie să înțelegem că această casetă este asemenea unui tunel compartimentat în două părți. Donc vous avez deux semi-cassettes. Deci aveți două semi-casete. Et à partir de Vitan. Și de la Vitan. Vous avez trois. Aveți cassettes. Enfin, vous avez trois compartiments. Alte 3 compartimente. Donc Ideea generală. C'est de mettre 6 points avec des vannes. Să se pună 6 puncte cu vane. En forme de chicane. De chicaner en fait la cassette. Meandre, așa. Voilà. Da. În formă de meandre. Pour que en temps normal, en débit normal, l'eau ait un parcours sinueux. Pentru că la un debit normal apa să aibă astfel un traseu sinuos. Pour avoir une circulation d'eau et que l'eau ne stagne pas. Și pentru ca apa să aibă o circulație fluidă, să nu rămână, să nu stea, să nu stagnează. Et en fonction ensuite de l'intensité des pluies qui arriveront. Și în funcție de intensitatea ploilor care sosesc. Avoir une ouverture automatique de tout ou partie des vannes. Să avem o deschidere automată măcar a unei părți dintre vane. Pour réguler le débit. Pentru a regulariza debitul pe timp de ploaie. Qui arrivera à la station d'épuration de Glina. Și care până la final va ajunge la stația de epurare Glina. Donc tout ça sera bien sûr monitorisé et automatisé. Et sera bien sûr transféré à notre dispatcherat central. Desigur că tot acest traseu va fi monitorizat și se va transmite dispatcheratului nostru central. Totul sună foarte bine. Acum întrebarea românească este: se va realiza așa ceva? Pentru că noi am văzut tot felul de proiecte care se amână din diverse motive și din ce se finanțează acest proiect? Ah bah c'est Apanova qui va financer. Apanova este cea care o să finanțeze și care finanțează acest proiect. Pour un montant de 39 millions d'euros. Pentru o sumă de 39 de milioane de euro. Et c'est pas des rêve. Și nu vorbim aici de vise. Puisque je vous ai dit qu'on a fait les travaux pour terminer la cassette en 2011. Pentru că v-am spus că am făcut lucrările pentru terminarea casetei deja în 2011. On va la débloquer en 2012. O să o deblocăm în 2012. Draguer les bouts en 2013. Vom draga nămolurile în 2013. Et faire également la cassette intelligente en 2013. Și tot în 2013 vom realiza proiectul de casetă inteligentă. Les projets sont en cours de réalisation.
d'investigation. Aceste investiții se află în bugetul nostru. Les appels d'offres seront lancés. Licitațiile vor fi deschise. Et les travaux seront faits. Și lucrările vor fi executate. Ça n'est pas de la poésie, hein. Tout ce que je viens de vous raconter, c'est la réalité des choses. Nu este poezie tot ceea ce vă povestesc, este realitatea lucrurilor. Nu este poezie, dar este extrem de ofertant, domnule Roș, dacă să intrăm în zona asta a poeziei, pentru că e o expresie pe care cred că o cunoașteți de când sunteți la post aici în România, despre politica dâmbovițeană, care e în ape mișcătoare, așa. E bine, iată că avem confirmarea, Rudi, că lucrurile sunt și reale, ați găsit acolo lucrurile astea. Vreau să vă întreb, nu vă ocupați de autostrăzi, nu vă gândiți că Apa Nova Veolia ar putea... Pentru că mie mi se pare extraordinar că, și dacă nu mă înșel, domnule Roș și Rudi, suntem în fața unui proiect public-privat de proporții, poate primul de anvergura asta, din istoria modernă a României. Oui. Vreau să vă întreb, domnule Roș, deci aveți tot suportul primăriei municipiului București. C'est un partenariat total et une implication totale et des équipes d'Apanova et des équipes de la municipalité de Bucarest, et avec bien évidemment l'accord total et l'engagement total du maire général Sorin Oprescu sur ce sujet. Este un parteneriat total și între Apanova și între primăria municipiului București, cu acordul, desigur, al domnului primar general Sorin Oprescu. Da, mie mi s-a părut, sincer, o istorie fabuloasă. Sper și înțelegem că veți duce la capăt acest proiect. Ne bucurăm noi toți ca bucureșteni, dar și noi ca români, pentru că vom avea un exemplu viu a ceea ce se poate face. O scurtă concluzie, domnule Bruno Roș, v-aș ruga. Une courte conclusion, c'est que depuis 10 ans, 11 ans maintenant que nous sommes à Bucarest. De 11 ani de când ne aflăm în București. On est arrivé à un moment, puisque nous gérons toute l'eau potable et tout l'assainissement. Deoarece noi gestionăm toată apa potabilă și toată canalizarea. Pour nous, groupe Veolia, maintenant, Bucarest est devenu une vitrine. Pentru noi, grupul Veolia, Bucureștiul a devenit asemenea unei vitrine. En termes de technicité, de model, în ceea ce înseamnă termenii de tehnică, d'innovation, de inovare. Et ce qui est le plus important, en termes de relations, partenariat public-privé entre la municipalité de Bucarest et Apanova. Și ceea ce este mai important în termen de parteneriat public-privat, adică între Apanova București și primăria municipiului București. Ne oprim aici. Ne oprim aici, însă uite, apele curg mai departe. Vă așteptăm, domnule Roș, și considerați o invitație deschisă la momentul la care lucrurile avansează, anul viitor. Am fost cu domnul Bruno Roș, director general Apanova Veolia și președintele, și îmi place să o spun, Camerei de Comerț franceze pentru România. Suntem la Business On Air. Rămâneți pe RFI pentru știrile orei 14. Ascultă Business On Air, program realizat de Constantin Rudnitski și Daniel Pavel.